Salutare, prieteni! În continuare vreau să vă prezint un mesaj din partea oamenilor către cei care vor depopularea planetei prin vaccinare. Stimați conducători, să nu uitați că poporul v-a ales și sunteți puși unde vă țineți cu mâinile legate de scaune în speranța de a rămâne acolo o eternitate. Dacă veți gândi că veți rămâne cu conștiința curată după aceste legi care sunt împotriva poporului, vă înșelați amarnic. Să nu uitați că deasupra noastră există un Dumnezeu și orice lucru nu o să rămână nepedepsit. Unde există risc, trebuie să existe și alegere. Argumentele mele împotriva obligativității vaccinării sunt următoarele. Cel mai important este că fiecare organism și fiecare om este diferit. Fiecare reacționăm în mod diferit atunci când intrăm în contact cu o substanță. Vaccinurile sunt produse de masă și în masă. Trebuie să știți că atunci când se face un vaccin, se face pentru un anumit gen de organism, iar cei care nu se încadrează în interval, ca și caracteristici ce țin de corpul lor, sunt trecuți la pierderi colaterale. Asta este realitatea. Vaccinurile care li se dau copiilor noștri nu au nicio legătură cu vaccinurile care ni s-au administrat nou acum 20, 30 sau chiar 40 de ani. Pe vremuri, înainte de 1989, mergeam în colonați să ne vaccinăm și era bine. Da, dar se omite un detaliu extrem de important. Acele vaccinuri de dinainte de 1989 erau produse în România de către români pentru români. Ce înseamnă asta? Înseamnă că erau vaccinuri adaptate tipurilor de gene existente în România, pentru că, genetic vorbind, copilul român nu este identic cu copilul danez, cu copilul francez, englez, rus, etc. Poate nu știați, dar vaccinurile care li se administrează copiilor noștri sunt făcute pentru francezi, americani, nordici, etc. Orice medic știe că oamenii au particularitățile lor fizice în funcție de mediul în care trăiesc. Una este rezistența la gera nordicului și alta a românului din București. Și încă ceva, vaccinurile făcute înainte de 1989 nu țineau cont de profit. Regimul comunist era primul interesat să aibă suspecți sănătoși, care să muncească și să poată arăta superioritatea sistemului socialist, așa cum se spunea pe vremea aia. Azi, vaccinurile sunt produse de privați care sunt interesați în primul rând de profit. Adică să vândă cât mai mult și cât mai repede. De exemplu, dacă un vaccin produs de X are efecte secundare, de ce nu ai cumpărat și remediul pentru acele efecte secundare produs tot de X? Atunci, efectele adverse se spărgeau direct în capetele producătorului, adică Institutul Cantacuzino. Dacă cei care au vrut această lege erau bine intenționați, puteau să aloce bani pentru angajarea celor mai buni cercetători la Cantacuzino, care să ne facă vaccinuri pentru români. De ce nu fac asta? Simplu, pentru că e vorba de profit. Vaccinarea copiilor, dar și a adulților, ar sta în pixul unui ministru al sănătății. Serios acum, aveți încredere în discernământul unei astfel de persoane din România de azi? Conform proiectului de lege avizat de Comisia de Sănătate, declararea unei epidemii naționale stă în voința Ministrului Sănătății. Și dacă el decide, suntem cu toții vaccinați fără comentarii. E greu să ne închipuim că așa cum Microsoft și mulți alții au mituit miniștrii. Decizia de a vaccina copiii trebuie să aparțină celui care va trage eventualele ponoase ale acestei decizii. Noi suntem cei care stau cu ei atunci când au febră, când au frisoane sau, Doamne ferește, mai rău. Ni se spune că statul are obligația de a asigura sănătatea cetățenilor și de aia trebuie să fim vaccinați cu toții. Serios? E vorba de același stat care le-a asigurat siguranța Alexandrei Măceșanu și Luizei Melencu? E cumva același stat care stă cu mâinile în sân în timp ce mii de copii sunt victime ale traficului de carne vie și au transformat România într-o sursă principală de materie primă pentru prostituție și pornografie? Acestui stat doriți să încredințați decizia de a vă vaccina copiii la grămadă? Ca pe vite? Ni se spune că cei care se opun vaccinării sunt manipulați de ruși. Fals. Majoritatea covârșitoare nu se opune vaccinării, ca procedeu medical în sine, ci obligativității. Ei sunt oameni pățiți, oameni ai căror copii au suferit efecte grave post-vaccinale, inclusiv moartea celui mic. Majoritatea celor care refuză vaccinarea și sau obligativitatea sunt oameni din marile orașe, oameni informați, oameni din tot felul de zone sociale. Mulți dintre cei nevaccinați sunt oameni care locuiesc în zone unde nu există medic, nu există servicii medicale minime sau sunt nomazi. Aceștia s-ar vaccina dacă ar avea cine să o facă sau măcar să-i întrebe de sănătate. Dar în loc să facem asta, vrem să injectăm pe ea care beneficiază deja de servicii medicale. Nu vi se pare ciudat că aceleași persoane, jurnaliști sau nu, care susțin că o persoană este liberă să-și aleagă sexul sau genul, chestiuni date de biologie, obiective, susțin însă că nu avem voie să alegem dacă injectăm în noi și în copiii noștri tot felul de substanțe pe care nu le-ai pune nici la flori în grădină, dar mite în organism. De ce se întâmplă asta? Pentru că unii dintre ei sunt agenți de influență ai unor companii farmaceutice.
Jurnaliștii sunt un caz aparte. În afară de cei care fac parte din categoriile mai sus menționate, mai trebuie să știți un lucru. Majoritatea covârșitoare a jurnaliștilor români de azi nu au o viață de familie și deci nici copii. Pentru mulți dintre ei, distracția înseamnă ieșirea la băut sau drogat la final de săptămână. Din cauza acestui stil de viață profund corupt, simt nevoia să compenseze și să susțină pe cei care vor să purifice societatea, inclusiv de corupție printre altele. Pentru că nu au niciun Dumnezeu, ei își închipuie că dacă toți vom sta cu minți și vom face ce ne va spune autoritatea în care cred ei, spitalul și poliția, ei vor putea în continuare să trăiască dezordonat, fără să sufere vreo consecință pentru acțiunile lor nesăbuite. Un ultim cuvânt despre medici. Nu cred că există vreun medic, chiar și de la țară, care să nu fi fost într-o informare despre cutare medicament, făcute pe banii vreunei companii farma. Dacă o fi vreunul, cinste lui, dar nu cred să fie. Aceste informări sunt pentru folosirea unui anume medicament produs de o anumită companie. Unii medici au și comisioane de vânzări, alții primesc donații pe ONG-uri. Acești oameni sunt direct interesați ca vaccinul respectiv să se vândă. Poate de aceea în România se petrece următoarea minune. La noi în țară, copiii vaccinați nu fac nici măcar efectele adverse prevăzute în prospectele vaccinurilor. Cum se poate? Păi așa, copiii fac aceste efecte adverse, dar medicii nu le raportează. Astfel, dacă Organizația Mondială a Sănătății raporta în 2016 că 1 din 1000 de copii prezentă reacții adverse după vaccinul BCG, în România raportul era de 1 la 172.000. Ori suntem noi unici în lume, ori e o mare rețea de corupție care leagă medicii de Big Pharma și acoperită de stat pentru a vinde cât mai multe vaccinuri. Deci, acum mai doriți vaccinarea obligatorie? Lăsați în comentarii părerile voastre.